Tragedia s-a întâmplat ieri. Aeronava Bicraft King Air B350i zbura spre Mina. Din cauza unei defecțiuni la motor, avionul s-a întors înapoi pe aeroportul din Abuja, în apropierea căruia s-a și prăbușit. La scurt timp după tragedie, unul dintre miniștrii nigerieni a anunțat că avionul a raportat o cădere a motorului. Oficialul a adăugat că pilotul este un erou. Aeronava ar fi trebuit să se prăbușească într-o zonă rezidențială. Omul a făcut tot ce a stat în putere să evite o tragedie de proporții. Din păcate, toți cei 7 membri ai echipajului de la bord au murit în urma accidentului. Este al treilea accident aviatic care a avut loc în ultimele 3 zile. Alte 2 aeronave din SUA și Olanda au suferit defecțiuni similare la motor. Din fericire, în aceste cazuri, consecințele au constat doar în pagube materiale.